Dobra Pascarnea. Adică bun venit în Cracovia. Nu asta înseamnă. Sunt foarte bun la gogoșii ăștia. Haideți să vă spunem mai multe despre Cracovia. E bun asta. Asta să-l încercați neapărat. În vlogul ăsta o să vă povestim sau o să vă arătăm câteva locuri din Cracovia, dar o să trecem de locurile tradiționale, vi le arătăm și pe alea, o să vă arătăm și câteva chestii interesante și faine. Haideți să vedem împreună Cracovia. Nu mai am ficat. Noi am venit cu mașina în Cracovia, am avut și bicicletele pe mașină, am făcut din Timișoara 8 ore, probabil că cei din Oradea fac 6 ore până aici. Drumul este spectaculos, dacă aveți mai multe zile poate vă opriți și în Slovacia, în Munții Tatra. Faptul că este situat pe râul Vistula îl face foarte deosebit. Faptul că este cel mai vizitat oraș din Polonia îl face cel mai deosebit. Faptul că centrul acestui oraș a fost prima oară declarat ca și patrimoniu UNESCO, dintre alte localități, vorbesc din Europa, îl face foarte deosebit. O să trec direct la primul loc în care începem să filmăm. Hala Forum se numește, este și locul unde există un mic parc de distracție și nouă ni s-a părut un loc deosebit de cazare. Vedeți în imagini hotelul nou de pe apă. În Hala Forum, seara sunt baruri, puburi care au program până la 4 dimineața. Vă puteți da cu balonul din imagini. Moneda națională este polski zloty, zlotul polonez. Valoarea lui aproximativă este de 1 leu și 15 bani pentru un zlot polonez. Nu cred că veți avea nevoie neapărat de bani cash. Am reușit să plătim cu cardul în marea majoritate a locurilor sau în aproape toate locurile prin care am fost. Kopiec Krakus sau dealul Krakus este un loc pe care vi-l recomandăm aici în Cracovia. Se crede că este locul de odihnă al legendarului lege Krakus. Datează înainte din vremuri preistorice. Peisajele de sus sunt spectaculoase, haideți să mergem să vedem. În apropiere de movila lui Krakus se află un fragment din ghetoul zidul ghetoului din Cracovia dintre 1941-1943. Ulița Lipova, la numărul 4. De neratat, este fabrica lui Oskar Schindler. Actualmente un muzeu despre Oskar Schindler, ați auzit. Vă recomandăm filmul Lista lui Schindler și vă recomandăm, dacă ajungeți în Cracovia, să vizitați acest muzeul. Ce aflăm despre ocuparea nazistă a Cracovei în perioada celui de-al doilea război mondial. Și despre viețile salvate de către Oskar Schindler. Asta este cel mai important. Dacă ați ajuns până aici în video, cu urmărirea videoului, haideți să vă mai spun câteva informații utile despre Cracovia. Transportul în comun e foarte bine pus la punct din ceea ce am văzut. Noi am fost cu bicicletele și cred că e în top 3 țări în care am biciclit, în care ne-am simțit foarte siguri. Am văzut tramvaie, am văzut trenuri suspendate care circulă între centru sau între gara principală și localitățile limitrofe, autobuze, taxiuri, Bolt, Uber. Rinek Grovni se numește piața centrală, cea mai mare piață, cea mai largă piață din Europa medievală din Europa. V-am spus sau nu v-am spus
Cracovia este cel mai vizitat oraș din Polonia, poate și datorită acestei piețe. Și Este site UNESCO, este primul site primul UNESCO, site UNESCO din declarat. 1978. Este spectaculos, multă lume, dar atmosfera este foarte faină. Dăm o tură să vedem clădirile și ne plimbăm poate și cu caleașca? Poate. Sau poate vă plimbați voi și ne spuneți cum a fost. And Zakopiańska. Thank you. Obligatoriu, dacă să vorbim de mâncare sănătoasă, nu, despre street food, trebuie să încercați un zapiecanca, cred că îi spune, în Plaținova. Arată bine. Să și gustăm? Ia să văd. Asta arată cu mai multă șuncă. Arată ca o pizza chestia asta. Da, dar este... Aluatul diferă. Nu-l ratați pe Wawel, așa se numește castelul, care a fost construit în secolul al XIV-lea. Nu știm denumirea de la ce vine, pentru că nu am găsit. Și dealul se numește tot Wawel. De ce spun să nu-l ratați? Pentru că este cel mai vizitat obiectiv turistic din Polonia. Aproximativ cât? 2 milioane și ceva. 2.100.000 de persoane vizitează anual acest Obiectiv turistic. O plimbare pe aici e extraordinară. Mergeți până jos la Dragon. Dar să nu uităm, castelul a fost construit pentru regii Poloniei. Aici au fost încoronați și aici au fost îngropați. Acum, actualmente, este muzeu de artă. De toate artele, nu marțiale. Barbacana Cracoviei, ultima poartă de intrare rămasă, ultima poartă care duce la orașul vechi, desigur. Ultima poartă, când spunem ultima poartă, înseamnă că este ultima poartă din epoca când Cracovia a fost construită, adică aici se termina orașul. Ăsta este un alt punct pe care vă recomandăm. Oricum vă veți plimba cu siguranță pe strada Florenskaya, dacă nu mă înșel. Eu nu știu să le pronunț, de aia nu Nici le eu. spun eu. Pentru că este strada care duce din centru până la poartă și în capătul celălalt către castel. Ulița Ulița Florianska. Florianska. Am învățat acum să pronunț cum trebuie. V-am spus despre street food, acum să vă povestim puțin și despre mâncarea locală. Vă recomandăm să căutați restaurante cu specific local, chiar anumite cantine, așa cum am găsit noi una. O să vă pun link-ul sau ne întrebați în comentarii dacă sunteți curioși. Dintre mâncărurile despre care am auzit, este vorba despre dumplings sau, cum să le zic în română? Găluște. Se numesc pierogi în Polonia, sunt foarte renumite, sunt umplute cu brânză, cu carne, iar este o variantă de ce am luat și noi, pierogi cu gulaș, și sunt câteva super renumite.
sunteți însoțiți de familie sau din familie sunt mai mulți copii, așa cum sunt la noi, adică și eu sunt un copil, vă recomand Muzeul Aviației Poloneze. Mergem să-l vizităm. Am citit despre el că are câteva exponate unice și 22 dintre avioanele care sunt aici, de asemenea unice, le dispută cu amicii nemți. Nu erau amici pe vremea când au capturat aceste avioane. Haideți să vedem muzeul împreună. Alte atracții pe care noi nu am apucat să le vedem, poate voi veți avea timp. O croazieră pe râul Vistula. Am văzut că se fac seara atât cu mâncare, adică puteți lua cina, cât și doar croazieră pe Vistula. Peștera Dragonului. Muzeele în care noi nu am intrat, poate vă plac și aveți răbdare să le vizitați. Dacă tot sunteți în Cracovia, în apropiere se mai află două dintre cele mai... Spectaculoase. Nu neapărat, cred că cel mai important, nu știu dacă e spectaculoase, importante obiective turistice din Polonia și din apropiere. Mergem să vi le arătăm pe unul dintre ele, dacă mai aveți răbdare să vă uitați la filmare în continuare. Dacă sunteți în Cracovia, e păcat să... Și dacă, bineînțeles, aveți mai multe zile, că într-o zi nu reușiți, sunt două obiective foarte importante. Primul dintre ele, tot în patrimoniul UNESCO, sunt minele de sare de la Vielița. Interesante. Vă lăsăm cu câteva imagini de la aceste mine. E un tur care durează cam 3 ore. Dacă n-ați experimentat niciodată intrarea într-o mină, merită. Și dacă ați experimentat, merită și mai mult să aveți o comparație. Clar. Nouă ne-a plăcut turul, vă lăsăm cu imagini și cu informații despre bilete. Dați o tură. Cele două sunt, e vorba de minele de sare de la Vielița și Auschwitz-Birkenau. Da. Sunt două obiective foarte importante turistice din Polonia. See you in the next vlog.